Salut, prieteni de pe YouTube, împătimiți și pasionați ai drujbelor. Pentru cine nu mă cunoaște, mă numesc Popa Ramiro și sunt un dependent de drujbe. Nu chiar, dar nici departe. Ca să vă spun povestea pe scurt, acum vreo 3 săptămâni am contactat FarmerTech să-mi trimită un G444, o clonă de MS440, cunoscută ca o legendă în lumea drujbelor. Mi s-a răspuns că au om care se ocupă cu teste și review-uri pe YouTube și n-am mai ținut legătura. Acum vreo 2 săptămâni, o săptămână jumate, m-am trezit cu un mail cum că deja era trimisă drujba și în cele din urmă, cu câteva probleme la vamă, tipic pentru țara noastră, a ajuns pachetul cu G444, un produs FarmerTech. Pentru cine este familiar cu FarmerTech, produc clone de drujbe consacrate, cu o calitate mult peste cea a drujbelor chinezești de buzină, foarte ieftine. Carter de magneziu, plastic de calitate. Singurele probleme sunt la piesele care necesită finețe, pompă de ulei și încă câteva lucruri. Probabil că o să trec pe la fiecare după ce o desfac să vă spun părerea mea și să trecem la desfacerea pachetului. Sper că FarmerTech este mulțumit de testele mele, de altfel m-am axat pe corectitudine în teste și poate nu găsim o bombă din partea lor. Trebuie să mai spun că pachetul este în regulă, nu este dezmembrat. Când am primit G660, clona de MS660, a venit cu un prezon îndoit de la lamă și a trebuit să-l schimb. Probabil că au pus un vapor peste pachet cei de la curierat. Se mai întâmplă și prin alte locuri să ajungă pachetele praf. Ca norocul, carcasa și restul au fost intacte, nu-mi explic cum, dar a scăpat numai cu un prezon îndoit. Vă dați seama ce greutate a trebuit să suporte să îndoi un prezon, un șurub din oțel așa mare. Sunt foarte nerăbdător și eu să văd produsul. Am pus ochii de ceva vreme pe el, fiind o drujbă legendară. Sunt foarte nerăbdător să o modific, bineînțeles să o testez și după să o modific să văd cât pot să obțin în plus. M-am gândit că nu o să primesc un wrap handle, că nu prea îmi plac, nu dobor pom, deci nu prea am nevoie de așa ceva. Îmi place un mâner mai mic. L-am și schimbat la G660. Sunt curios lanțul cum arată și foarte surprins că este placat cu crom. Placarea la lanțuri se face prin electroliză, depunându-se un strat foarte subțire de crom care rezistă la frecare, la oxidare și, bineînțeles, cromul este mult mai dur decât oțelul. Poate că într-un clip viitor o să vorbim, nu prea sunt un specialist al unboxing-urilor și clipurilor vorbite, după cum bine știți, dar poate în viitor, dacă o să vă placă, o să fac un clip și despre lame sau lanțuri. Se pare că lanțul este calitativ, cel puțin la prima vedere. Calitatea este foarte bună, inclusiv the hook, fără de care un lanț nu taie bine, este în regulă.
Părerea mea că lanțul va fi, cel puțin ca performanță, va fi în regulă. Și durabilitatea, din moment ce are placare cu crom, va ține. Deci, de lanț sunt mulțumit. De astea mai am o grămadă. Manualul. 11.500 de rotații pe minut, bineînțeles, probabil, nu probabil, mai mult ca sigur, grăsană, adică amestec bogat. Normal pentru rodaj. Oricum nu va sta mult cu reglajul din fabrică. Trusa cu scule nu ne prea interesează. Mai am una și de la G660. Arată bine, nu mă interesează. Ce este aici este important. Knipex, clește și forfecele favorite. De fapt, cel mai bun tratament termic aplicat unor scule de pe piață în momentul de față. Dacă o sculă nu are tăișul tratat termic cum trebuie, ori se rupe, dacă este prea dură, duritatea este prea mare, va sări bucată, dacă este prea moale, se va strica. Knipexul este specialist în așa ceva. Cleștii aligator sunt nu printre cei mai buni de pe piață. Să trecem la treburile noastre, că dacă mă apuc să vorbesc despre scule, nu mai terminăm și uităm și de drujbe. De fapt, nu avem cum să uităm de drujbe, pentru că suntem dependenți. O dependență decimatoare de bani și, bineînțeles, timp, efort, nervi, nu în ultimul rând nervi. Dacă vă luați o drujbă chinezească de 3 milioane, o să aflați și ce înseamnă nervi, dacă nu ați aflat până acum. O să vă antrenați și în acest domeniu al nervilor. Bineînțeles că am și drujbă chinezească de 3 milioane. Nu puteam să ratez această plăcere și acest privilegiu de a testa o drujbă chinezească. Urmăritorii mei știu foarte bine că am făcut cu o drujbă chinezească un test de 10 ore de anduranță. Ca norocul nu s-a stricat. Asta după luni de zile de reparații. Am făcut-o să nu se strice și 10 ore am tăiat bine, nu în continuu, dar 10 ore. Clipul este pus pe canalul meu, puteți să-l urmăriți dacă nu l-ați urmărit până acum. Prima dată cântărim drujba în mâini. Dacă ai ceva biceps mai antrenați, o să vi se pare ușoară. Dacă nu, destul de grea. Greutatea unei drujbe poate spune ceva despre soliditatea ei. La aspect este la fel cu MS440 originală, adică mie îmi place. Și ca să o luăm pe rând, să vă spun câte ceva despre fiecare parte. Carterul este din magneziu, mai corect spus aliaj de magneziu, pentru că magneziul pur nu se folosește la fabricarea părților componente.
Este un aliaj printre, bineînțeles, cea mai mare parte este magneziu, al doilea element aluminiu și probabil mangan, fosfor și alte lucruri din industria metalurgică. Capacul este din magneziu, ceea ce este foarte bine. Carterul din magneziu, plasticul are calitate bună, mult mai bună decât o chinezească obișnuită, cum s-ar zice. Și destul de gros, rezistent, îmi place partea asta. Frâna funcționează bine. Bineînțeles că mi-a sărit în ochi toba, pentru că limitările din 2009 au impus restricții și mai mari, scăzând puterea încă o dată față de normele precedente. Ceea ce nu-mi place, dacă puteți observa, fanta nu chiar frontală, pentru că nu este o fantă frontală, dar este în parte din fața mufflerului, a tobei. Și ca să nu intrăm în foarte multe detalii, dar trebuie să vă povestesc ceva despre câteva părți tehnice. Un muffler mod are principalul rol de a-i crește puterea, pentru că limitată fiind, nu se evacuează gazele destul de repede și motorul nu funcționează la capacitatea și la potențialul lui maxim. Pentru acei dintre dumneavoastră care au probleme cu termenul numit back pressure, dacă faceți o gaură prea mare, să zicem mult mai mare decât gaura de evacuare a cilindrului, s-ar putea să aveți probleme. Sau dacă fanta se face în față, nu este foarte bine. Sunt teste care arată că se pierde cuplu și acest lucru se întâmplă din cauza faptului că, să vă vorbesc prima dată, back pressure este flow-ul invers, direcției normale de evacuare a gazelor. Nu folosește la nimic și nu este bun la o drujbă. În schimb, fenomenul de scavenging este fenomenul prin care se creează un vacuum care ajută evacuarea gazelor. Deci se vor face mai rapid și acei dintre dumneavoastră care urmăresc clipuri cu hot sauce, ați văzut că au tobe de scooter, sunt calculate, nu se fac după ureche și funcționează foarte bine pentru că exact efectul de scavenging, de vacuum, se realizează prin acele tuned pipes. La o tobă modată este bine să facem în lateral, dual port, nu contează sus sau în lateral, nici într-un caz în față, pentru că vom pierde acel efect de scavenging. Gazele când ies se lovesc în față, vin înapoi și acel lucru va crea un vacuum. Bineînțeles, vacuumul nu este la fel de puternic ca și la tuned pipes, dar ajută la evacuarea mai rapidă. Deci nu back pressure-ul, ci efectul de scavenging va face ca drujba să funcționeze mai bine. Fanta din față o să o testez probabil și asta, dar nu este cel mai fericit lucru la o tobă. Eu am greșit când am făcut modul de 372 XP, am făcut o fantă în față exact cum nu trebuie, am acoperit-o cu sită, dar nu am testat comparativ, dar nu am făcut cel mai bun mod posibil. Deși drujba merge foarte bine. 2 secunde în lei mare față de 462, care este o drujbă foarte impresionantă. Nu e rău pentru 372, dar sunt aproape convins că se poate mai bine și probabil că în viitor, când nu o să am alte teste de făcut, o să rezolv și problema aceasta la
Toba a fost primul meu mod, o greșeală de începător. Trebuia să-l ascult pe Cristi Ro, care este mult mai experimentat ca mine, dar nu în capă de țară se poate rezolva. Salutări, dacă tot am pomenit de Cristi Ro, salutări pentru toți colegii mei de grup, pentru toți prietenii de pe YouTube, Radu, Erno, bineînțeles Cosmin, care va fi cu ochii pe tot ce se discută, Bogdan, Puma, Red Puma, care sper să aibă o carieră strălucită în politică, dar să nu abandoneze drujbele, pentru că îl dăm afară din partid. Îl salut, bineînțeles, și pe Eugen, de la care am învățat destule. De fapt, am învățat de prin toate locurile. Din informații de pe internet, de la fiecare pot să înveți câte ceva, inclusiv de la Radu, care îngrijește foarte bine drujbele, îmi place ce face. Bineînțeles, fiecare dintre noi trebuie să ne perfecționăm, dar nu toată lumea trebuie să fie expert în teste sau expert în tot. Fiecare cu preferințele lui, este un lucru normal și logic. Să trecem la filtrul de aer. Sistemul cu șurub îmi place mult mai mult decât la MS661, care are plastic. Îmi plac drujbele solide și apreciez un lucru solid. Șurub, metal, foarte interesant, cu burete. Din ce văd, este gata uns, ceea ce este un plus. Are în interior burete, în exterior încă una. Deci are 3 linii de filtraj. Foarte interesant cum trece aerul prin 3 straturi. Probabil bine, dar când o să fie timp testăm și acest lucru. Construcție calitativă, bineînțeles, să nu săriți în cap. Nu vom compara niciodată cu calitatea Husqvarna sau Stihl, pentru că trebuie să raportăm întotdeauna la prețul plătit. Un cilindru și piston costă $15 sau 25, mă rog. Normal că nu o să aibă aceeași calitate. N-are o să intrăm în polemici, în contradicții cu aceste lucruri. Trebuie să raportăm totul la prețul plătit. Și Farmertech, pentru prețul pe care îl au, părerea mea că sunt imbatabile. Ca raport, bineînțeles, raport preț-performanță. Raport preț-durabilitate nu pot să vă spun, pentru că nu am tăiat destul ca să pot să dau un verdict în privința durabilității. Am tăiat și cu G660 și cu drujba chinezească am tăiat foarte mult, aia am și reparat-o foarte mult, dar nu pot să mă pronunț. Mai un lucru să nu uit, să nu mă mai faceți profesionist și expert, pentru că nu sunt nici într-un caz profesionist și expert, sunt doar un pasionat în acest domeniu care vrea să se perfecționeze. Deci nu pot să spun că îmi place foarte mult când mă faceți expert, pentru că nu sunt așa ceva. Și probabil că și dacă aș fi un expert și un profesionist, nu apreciez mai mult observațiile și criticile bune aduse. Pentru că din așa ceva înveți. Din laude nu o să înveți prea mult niciodată. Din critică, din observații se învață. Din laude nu prea. Să continuăm cu... Sper să nu se termine bateria la porcăria mea de telefon.
magneziu, calitate bună, ambreiaj intern. Vreau să vă spun că se lucrează mult mai ușor cu un ambreiaj interior. 395 dezastru și la tensionare și la foarte incomod. Noroc că virgulă compensează prin multe alte lucruri, printre care calitate, putere, gheara originală de MS440. Bineînțeles că sunt pregătit. Colegul meu, Lilian Drăgan, a avut grijă să mă doteze cu așa ceva. Îi mulțumesc. Pe această cale mi-a trimis și o bucată de tobă. Observăm gaura foarte mică, sită, o să am material de testat. Am spus că aș fi preferat un capac fără gaură, să pot să-i fac dual port sau single port lateral mare, care din experiența mea funcționează foarte bine. Chiar și single portul lateral mare funcționează, câștigurile sunt semnificative. La MS661 am câștigat la primul mod ce l-am făcut, care nu este, deja am ajuns la versiunea a doua a modului de 661, am fost nemulțumit de câteva lucruri pe care o să vi le prezint într-un clip viitor. Deci, la prima versiune a modului am câștigat 5 secunde într-un lemn de cer foarte tare. Ceea ce montez corect, bineînțeles, nu vorbim despre alte treburi. Montez corect, 5 secunde din 15 totalul, foarte bine, părerea mea. Aici observ o mică îndoitură, dar nu-i crăpat, nu va afecta airflow-ul, răcirea. Părerea mea este că din fabrică îndoitura, că altfel dacă ar fi pus iară ceva greutate peste pachet, ar fi spart plasticul. Probabil că din fabricație nu este o problemă. Am rămas la ambreiaj interior. Sprocket ring 3x8 7 pin standard. Întinzătorul de lanț în lateral. Foarte bun. Să nu uit că trebuie să probez, am văzut pe internet că au fost ceva probleme cu întinzătorul de lanț la cineva, nu funcționa. Nu știu ce s-a întâmplat, dacă a forțat filetul sau nu, dar era cu probleme. Funcționează perfect. Nici cea mai mică problemă. Să nu uit de frezoane, să nu fie îndoite, că de când am pățit treaba cu transportul la G660, frezoanele sunt perfecte, o drujbă solidă. Feeling-ul la accelerație foarte bun. Trebuie să vă spun că cel mai bun feeling la accelerație l-am simțit la Jonsered-ul lui Cristi Ro. Excepțional, foarte ușor. Probabil că cel mai rău este la 346 XP-ul meu. Se apasă destul de greu, are 2 trepte de forță, nu prea îmi place. Printre puținele lucruri negative la acea drujbă. Foarte bun. Funcționează. Capacele nu sunt un susținător al capacelor de genul ăsta stil, pentru că adună mizerie, prefer cele de Husqvarna. Demarorul
Altă problemă, ce am mai văzut-o pe net, decompresorul, am văzut că capacul nu stă foarte bine. La G660 l-am schimbat cu un decompresor original Husqvarna. Probabil că o să-l schimb și pe acesta. Trebuie să-l probez, să văd ce nu iasă, să mă trezesc cu setul motor distrus. Pare destul de solid. Demarorul nu are nicio problemă. Compresia pare puternică. Per total sunt mulțumit, repet, raportat la preț, bineînțeles. Fiu foarte mulțumit. Ce să vă mai spun? Instalez ghearele noi și revin. Salutare, am revenit. Bineînțeles că am uitat să cumpăr șuruburi M5 pentru gheară. Am găsit prin atelier câte ceva, fixate bine. Am montat mânerul, doar un mic inconvenient, a trebuit să polizez puțin aici 1 mm ca să intre, în rest n-a fost îndoit. Șuruburile s-au potrivit bine în găuri, puțin a trebuit să-l sucesc, lucru normal, dar în regulă. Să vedem cum arată cu ghearurile noi. Altă viață. Le-am mai aranjat puțin. Liliana a vrut să le modifice pentru 462 și oricum nu se potrivesc. Le-am mai aranjat puțin, le-am mai pilit puțin și sunt perfecte. Bineînțeles că nu i-am uitat pe Raul Bodor și Adrian Bălan, doar că eram bulversat de fulgerul albastru și am uitat doar momentan de ei, bineînțeles. Raul Bodor, cel mai experimentat din punctul meu de vedere tăietor și un om cu foarte mult bun simț, de asta nu prea suportă când cineva îl critică pe nedrept, bineînțeles că la el nu prea ai ce să critici, iar neștiutorii nu știu când se joacă cu lemnele și o iau ca pe altă treabă. Cu Raul Bodor m-am întâlnit la mini GTG-ul de anul trecut, sau anul ăsta, nu mai știu, oricum a fost o întâlnire grozavă, cu Red Puma, fără de care n-ar fi avut loc această întâlnire. Cristi Ro, bineînțeles, care umbla nebun cu Lama Tsumura după el. Cu siguranță a fost o imagine pe care nu o să o uit până mor. Raul Bodor, bineînțeles, cu talentul lui l-a tăiat. Eu mai mult cu camera și gazdă. Red Puma a tăiat și el ceva, dar bineînțeles tot timpul cu probleme și alte treburi, dar a participat și el. Și inclusiv cu drujbe.
Iar Adi Bălan, un om deosebit care s-a oferit să-mi dea un lans când a văzut că nu am, tot respectul pentru el. Salutare, Adrian, și spor la treabă. Sper să îți iei odată ce trebuie să-ți iei să ne arăți, că m-am plictisit de clipurile mele și testele mele. E adevărat că m-am plictisit în sensul că să le văd tot timpul în față pe YouTube, deci doresc să văd nu numai de la tine, bineînțeles. Era să uit. Deci, per total, good job FarmerTech. Deocamdată, bineînțeles. Am și o lamă de 24 de inci, 60 de centimetri. Aici sunt actele de la vamă, total de încasat 178, bineînțeles, vi s-a oferit ca mostră gratuită pentru teste, dar plata la statul român, 2 milioane, bineînțeles că trebuie să încurajăm, între ghilimele, trebuie să încurajăm cei care nu fură și nu fac contrabandă. Lama Holzforma am mai văzut-o pe net, la aspect îmi place, nu știu despre calitate să vă spun mare lucru. Lanțul este foarte ok, pentru prețul pe care îl are, e fantastic. Cromat, v-am mai spus, mi se pare foarte bun. La prețul, nu știu cât e foarte ieftin, dar o să-l testez și o să vă spun mai multe. La aspect, îmi place cum arată din ce am văzut. Foarte bine ambalată. Cuterul meu nu mai taie cum trebuie. Să nu uit de Lama Holzforma. Nu că mi-ar trebui lamă, dar îmi place să testez. Chiar foarte mult, după cum știți. Fiind sectorul meu favorit, testele. S-a terminat bateria așa cum m-am așteptat. Am rămas la Lama Holzforma și am povestit vreo 5 sau 10 minute în gol. O să reiau. Arată foarte bine. Și povesteam că problema lamelor poate fi momentul la vârf, care nu este destul de rezistent, bineînțeles din cauza oțelului, și railurile, adică cele două șine care trebuie să fie rezistente. Altfel se fac gropi la vârf, se uzează. Spuneam că nu sunt un începător în domeniul prelucrării oțelului, am făcut cuțite, am făcut tratamente termice, deci cel puțin în domeniul ăsta față de celălalt vrujbelor nu sunt un începător. Cel mai bun mod de a trata termic o lamă este cel diferențiat. O să vă și arăt cum arată așa ceva. Lama Oregon Versacat are tratament termic diferențiat. Se observă aici o dungă albastră și se realizează prin inducție. Se încălzesc doar extremitățile, 5 mm,
și se introduc în lichidul de răcire. Prin acest procedeu veți avea railuri mult mai dure decât interiorul lamei, uzură foarte rezistentă la uzură și lama nu se va crăpa sau fisura, la fel cum am văzut la Sugihara, deși foarte bune. Am văzut o grămadă de cazuri pe net din cauza că nu au tratament termic diferențiat și sunt prea dure, degeaba sunt rezistente și nu se uzează railurile pentru că se crapă. Deci, metoda prin inducție va preveni așa ceva, interiorul este mai moale, nu se va rupe sau fisura lama. Rulmenții, bineînțeles, trebuie să fie și ei de calitate pentru că forța exercitată la vârf este mare, dar o lamă foarte bună de la Oregon, bineînțeles, fiecare produs are plusuri și minusuri, nu-mi place ceva rășină epoxidică, nu pot să curăț ca lumea, se împrinde scula de curățat, nu-mi place partea asta, nu-mi place, vopseaua nu este prea rezistentă, dar în rest mai multe plusuri decât minusuri. Dacă solicitările nu sunt foarte mari, având mijlocul coreul din aluminiu, nu este foarte rezistentă la torsiuni și îndoire, deci o lamă pentru lucru ușor. Dacă vreți lamă pentru lucru foarte greu, nu este o alegere foarte bună, dar o să vă mai povestesc, cred, nu știu sigur, pentru că nu prea îmi plac unboxing-urile, clipurile vorbite, nu prea îmi plac testele, modificările, versusurile, cum s-ar spune. Să vă arăt și să vă arăt și partea asta. Avem material pentru clip vorbit, dacă trebuie. Și bineînțeles material pentru teste. Trebuie să mai primesc un MS440 de la un vechi prieten și un 460 sau un 462, nu 462, 461 sau 460. Trebuie să sun imediat să văd ce mă aduce și numai bine avem comparație pentru clona de MS440, un MS440 original, fără de care review sau mă rog testul nu era complet. Revenind la lama Husqvarna, arată foarte bine. Poate o să o introduc și în testul de videoclipuri despre lame. O să fie probată cu pila, bineînțeles. Să vedem cât este de dur oțelul. Cred că am mai arătat asta când s-a oprit bateria, s-a terminat bateria. Lanțul este o copie după Oregon LPX, doar că are limitatori simpli, un fapt foarte bun pentru performanțe. Deoarece limitatorii dubli împiedică evacuarea mai rapidă a rumegușului, cresc frecările în lemn și scad performanța. Un lucru foarte bun, nu mai am să pilez nimic. Am un clip pus pe canal cu un mod de Oregon LPX în care am îndepărtat limitatorii dubli, cei de pe zale, și performanța a fost mai bună. Plasticul are inserții metalice. După cum am mai spus, calitatea mi se pare bună. Din nou, pentru prețul pe care îl plătiți, lucrurile nu stau rău. Bineînțeles că nu sunt perfecte. Nu l-am uitat nici pe Adrian Lupu. Dacă vorbim despre lucruri perfecte, trebuie să îl amintim neapărat pe Adrian Lupu, a cărui drujbe arătă impecabil. Are foarte multă grijă de ele. Te salut pe această cale și aștept lucruri noi de la tine. Am revenit, am instalat
Am instalat lama, n-am avut nicio problemă cu întinzătorul, fără probleme. Deci, per total, e foarte bine că la transport n-am avut incidente să vină două drujbe în loc de una. Ceva probleme minore cu un capac, dar să sperăm că nu curge. O să verific și treaba asta. Am montat lanțul și lama. Prima pornire urmează. Ne reîntâlnim.